Pentru a studia proprietățile de propagare a undelor radio, avem nevoie de o astfel de undă, care este generată de blocul dat, alimentată cu sursă de alimentare, însă ca să percepem, să auzim această undă, pe lângă unda generată de frecvență înaltă, se mai creează o undă acustică cu frecvență sonoră pe care o putem auzi cu urechea. Aceste două unde de frecvență înaltă și frecvență joasă sau frecvență al sunetului se suprapun, modulat în amplitudine, astfel ca noi să putem percepe transmiterea undelor radio la distanță. Antena acestui generator de frecvență înaltă reprezintă un con care ne îngustează cât mai posibil fasciculă undei electromagnetice. Receptorul, la fel, este reprezentat printr-o antenă de tip con, care este conectat direct la un amplificator sonor. Dacă vom conecta generatorul și vom aștepta câteva secunde pentru a se încălzi tuburile, care vor genera atât frecvența purtătoare cât și frecvența sonoră, o să auzim cum se răspândește unda electromagnetică de la emițător la receptor. Să analizăm prima proprietate, dacă această undă radio va trece prin dielectric. Am aici un dielectric, îl voi plasa în calea acestei unde și facem o concluzie că prin dielectric unda trece. 1. Unda se propagă prin dielectric. 2. În calea acestei unde electromagnetice voi amplasa un conductor format dintr-o circumferință din aluminiu și, cum observăm, unda nu se mai propagă. Prin conductor, unda nu se propagă. Nu se propagă prin conductor. Haideți să venim cu o explicație. Fie că avem unda electromagnetică, ne va interesa vectorul intensității câmpului electric. Asta este unda. Asta este vectorul intensității. Și la un moment dat, în care vine obstacolul nostru dintr-un conductor. Ce se întâmplă în conductor? Conform sau dat fiind faptul că se propagă unda în interiorul conductorului, la fel și electronii liberi din acest conductor încep să se reorienteze cu frecvența undei noastre purtătoare, încep să se miște foarte rapid în sus și jos, în dependență de frecvența undei sonore, și noi cunoaștem că la mișcarea ordonată a sarcinilor electrice apare câmpul electromagnetic, care la fel va genera încă o undă electromagnetică de aceeași frecvență, însă opusă ca fază, care se va întoarce înapoi. Se va reflecta de la obstacolul nostru metalic. Putem să o demonstrăm. Acum, emițătorul emite unde în plan undat, iar receptorul poate să le primească doar în plan. Dacă vom pune aici un conductor, are loc reflectarea undei, termenul de reflexie. 3. Unda se
reflectă. Unda se reflectă. Dar ce s-ar întâmpla cu unda mai departe de conductor, pe partea dată? Dacă continuăm unda electromagnetică, ea trece și prin conductor. Însă, la fel va trece și unda generată de electroni din conductor. Și aceste două unde se vor atenua reciproc. Astfel, vectorul rezultant va fi egal cu 0. Voi apropia puțin receptorul și inițiatorul și voi amplasa între dispozitive o prismă care este un dielectric cu ceară în interior și haideți să observăm ce se întâmplă. Auziți, trece sunetul, are loc fenomenul de refracție a undei. Refracția undei. Unda se refractă. Haideți să ne amintim prisma de la optica geometrică. Așa. Raza incidentă cade în alt mediu și iese din acest mediu. Același lucru am obținut și noi cu unda radio. Am așa un dispozitiv format din niște conductoare orizontale. Între aceste conductoare este un spațiu liber, adică un dielectric, și voi amplasa acest dispozitiv iarăși în calea undelor noastre. Așa. Îl voi amplasa în poziția dată, când ele sunt orizontale. Unda trece. Voi schimba poziția lor cu 90 de grade. Unda nu mai trece. Este o bună dovadă că unda radio și unda electromagnetică este o undă transversală. Voi folosi același vector și voi desena instalația noastră. Așa, o circumferință cu divergere, da? Ajunsă unda la vergelele noastre, impune, ca și într-un metal, electronii să se deplaseze în sus și în jos, astfel are loc reflexia undelor, undele se întorc înapoi și pe partea cealaltă de dispozitiv nu mai trec. Însă, dacă noi schimbăm poziția, ajunsă unda aici, nu mai poate să miște mult electronii, electronii se deplasează în drumuri foarte scurte în metalul nostru, astfel nu sunt afectați și nu vor crea încă o undă electromagnetică. Unda va trece mai departe. Proprietatea 5. Unda radio este transversală. Vă mulțumesc de atenție!